Bun găsit, doamnelor și domnilor, suntem din nou la News Alert Podcast Studio într-o perioadă extrem de fierbinte și la propriu și la figurat, pentru că iată, deja trecem prin primele coduri galbene de caniculă, dar astăzi avem un cod galben albastru, dacă îmi permiteți această exprimare, de politică și administrație la nivel central. Pentru că e caniculă în momentul de față în politică, având în vedere că se pregătește noua guvernare, mai ales din perspectiva în care avem 4 partide pro-occidentale și minoritățile, dacă vreți să le adăugăm, care încearcă să negocieze o formulă de guvernare extrem de ușoară pentru perioada următoare. Și trecând alegerile prezidențiale, au început să recunoască mai toate partidele că în momentul de față în România trebuie o operație extrem de puternică în ceea ce înseamnă veniturile, reducerea inflației, o reducere fără de care Comisia Europeană ne va pune foarte clar în vedere că nu ne va repartiza cei 7,4 miliarde de euro pe care ar trebui să-i mai încasăm din fonduri europene. Ce se întâmplă la nivel central, cine poate ști mai bine decât cei care stau acolo și discută, negociază, vorbesc zi de zi despre ceea ce se va întâmpla în România. Astăzi dați-mi voie să vi-l prezint aici la News Alert Podcast Studio pe deputatul Adrian Ciobanu, președintele filialei PNL Piatra Neamț. Îi mulțumesc pentru prezență și-l salut. Bine ați revenit, domnule deputat, aici la News Alert Podcast Studio. Bună ziua, bine v-am regăsit. Mulțumesc mult pentru invitație. Doamne deputat, spuneam că e o perioadă deloc ușoară în momentul de față din punct de vedere politic, ceea ce vă privește pe dumneavoastră partidele și cu siguranță mult mai grea din perspectiva noastră a oamenilor simpli, pentru că, iată, partidele încep să spună prin vocea liderilor că da, urmează să fie luate măsuri nepopulare, dar sănătoase pentru economia României. Până să dezbatem puțin și acest subiect, pentru că am pus un titlu care probabil deja incită întrebări, de ce, din punctul dumneavoastră de vedere, și nu doar al dumneavoastră, și al președintelui României, Nicușor Dan, în momentul de față, Ilie Bolojan ar fi cel mai bun prim-ministru al României? Bun, e arhicunoscut faptul că Ilie Bolojan este un administrator, un manager foarte performant. El beneficiază de o experiență administrativă solidă și de o expertiză în ceea ce privește administrația publică locală de vârf. A demonstrat în funcțiile pe care le-a ocupat, pentru că Ilie Bolojan a fost și prefect al județului Bihor și primar al municipiului Oradea și în ultimul mandat președinte al Consiliului Județean Bihor. Și președinte al României. Președinte interimar al României timp de 100 de zile, da, cu atât mai mult, a demonstrat în funcțiile pe care le-a ocupat că face un management performant, aplicat pe soluții, un management aplicat pe pragmatism și un foarte bun, dacă vreți, un om foarte chibzuit în ceea ce înseamnă cheltuirea banului public. Știm cu toții măsurile pe care le-a luat atât ca primar al municipiului Oradea, când a făcut niște optimizări de personal, niște reduceri de cheltuieli cu personalul și dincolo de celelalte servicii pe care le-a îmbunătățit, am văzut cu toții, precum mutarea unei părți a stării civile care emite documentele, certificatele de naștere chiar la maternitate pentru ca tăticii să nu facă naveta între primărie și maternitate. Deci a demonstrat că este un foarte bun manager și foarte atent în ceea ce înseamnă cheltuirea banului public, dând, ca să revin la ideea principală, dând ca exemple faptul că prin economia pe care a făcut-o la buget a reușit să construiască într-un mandat 2 poduri. Același lucru l-a aplicat cu succes și la Consiliul Județean. Consiliul Județean Bihor ne-a spus recent, am văzut cu toții de altfel în conferință de presă, că are sub 100 de salariați și că instituția în sine funcționează la aceiași parametri ca și înainte, poate chiar ușor îmbunătățiți, dar din alte, sau mă rog, prin prisma altor măsuri pe care Ilie Bolojan le-a luat.
Și ca președinte al României am văzut cu toții, eu zic că a avut o prestație extraordinară, o prestație foarte, foarte bună, cu o transparentizare a administrației prezidențiale, cu o deschidere și la propriu și la figurat a instituției și a porților instituției către public. Am văzut o comunicare desăvârșită, un dialog permanent cu cetățeanul, pentru că cred eu că oamenii așteaptă de la noi mai multă transparență, așteaptă oameni onești care să spună lucrurilor pe nume și să nu mai facă promisiuni deșanțate sau promisiuni populiste, eventual să le mai și pună în practică cu niște costuri ulterioare fabuloase. Eu stau și mă gândesc la mandatul de președinte interimar al lui Ilie Bolojan, în ce moment a venit cu o înscăunare a președintelui Statelor Unite ale Americii, Donald Trump, cu toate acele măsuri care au bulversat întreaga planetă, cu taxe, cu impozite, pentru continent, pentru UE, pentru, evident, și războiul de agresiune pe care Rusia îl face în Ucraina și starea politică, pentru că, să nu uităm, președintele interimar Ilie Bolojan a trebuit să gestioneze un al doilea tur, ci un al doilea scrutin al alegerilor prezidențiale cu cele două tururi, într-un moment extrem de delicat din punctul de vedere al societății civile, care părea să dea în clocot, dar de fapt era un clocot la un foc foarte mic. Nu cred că societatea civilă era la un foc mediu, era să dea în clocot. Am văzut cu toții o anulare a turului 1 de la alegerile prezidențiale. La care încă așteptăm răspuns. La care încă așteptăm răspunsuri, cu siguranță ele vor veni, sunt chestiuni care trebuie documentate. Știți cum e, în momentul în care serviciile secrete vin și îți pun pe masă niște certitudini, putem fi siguri cu toții că lucrurile prezentate acolo sunt așa. Adică serviciile, structurile de forță au pârghii, au oameni care cunosc foarte bine dedesubturile manevrelor care se petrec în spațiul online, cum a fost în situația sau în speța dată. Cu siguranță vom vedea și documente, cu siguranță vom vedea și probatorii, cred că vom vedea și puneri sub acuzare. Da, de fapt asta și așteaptă societatea. Da, într-adevăr, Ilie Bolojan a venit într-un moment extrem de complicat, cu fricțiuni interne, animozități între români, da, erau români contra români, încă am văzut acest curent, să spun eu, l-am văzut încă propagându-se cu o viteză din ce în ce mai lentă. Bine, unii dintre ei au renunțat la românisme, tăindu-și pașapoartele și buletinele, ceea ce până la urmă poate să fie o curățare și a societății civile, că până la urmă trebuie să se întâmple și lucrul acesta. Da, nu cred neapărat Era o metaforă în acel demers, știu eu, de revoluționar sau acel demers de grădiniță, dar nu cred. Cred că tot erau oameni care dădeau anumite semnale, tot pentru a incita marea masă împotriva celorlalți, dar să revenim la subiectul la fond. Ilie Bolojan a venit președinte într-un moment extrem de dificil pentru țară. E adevărat că aveam și în jurul nostru probleme de această natură. Am văzut președinți noi, cum este cazul președintelui Statelor Unite. Și a Poloniei, acum, iată, dar să vedem un la momentul acela când a venit, era președintele Statelor Unite cu o altă politică externă, cu o viziune proprie. Am văzut că a și suspendat de altfel angajamentele președintelui anterior, urmând să facă o analiză proprie, pentru că Donald Trump este cunoscut ca fiind un om care își dorește să oprească migrația în Statele Unite. Doar când nu e vorba de bani, când vinzi pe cetățenia cu $1.000.000, e cu totul altceva. Da. Evident că, din punctul meu de vedere, România nu prezintă un pericol și noul establishment din Statele Unite, după ce va face propria analiză, vor vedea că noi nu reprezentăm nicio poartă de intrare. Bine, probabil, domnule deputat, că administrația Trump a așteptat să se așeze apere și la nivel prezidențial. Urmează și așezarea guvernului cu tot ce ține de măsurile care trebuie luate și probabil atunci o reanaliză
din partea administrației Trump cu votul Congresului pe visa waiver. Reîntorcându-ne la subiectul Ilie Bolojan, de ce este cel mai bun prim-ministru al momentului pentru România, dacă îmi permiteți, am să despart apele un pic, pentru că una e să fii președinte de Consiliu Județean sau primar de municipiu, chiar și președinte interimar al României, în condiții în care ai o reprezentare diplomatică extrem de grea, mai ales în contextul actual, dar diplomatică. Alta e să vii și să încerci să gestionezi o țară care ea nu se află pe marginea prăpastiei și nu o spunem doar noi, o spun și analiștii economici din România, dar o spun toate agențiile de rating din lume, o spun și partenerii economici guvernamentali ai altor state, o spune Comisia Europeană foarte clar. Deci e cu tot o altă abordare care trebuie luată de un om politic care până la urmă trebuie să pună în balanță cariera viitoare cu măsurile care se consideră a fi foarte sănătoase pentru toți românii. Da, e adevărat. Ilie Bolojan este și un om politic. Faptul că are o experiență administrativă de vârf, atât la nivel local, nivel județean, nivel guvernamental, pe plan local, fiind prefect, a luat contact cu tot ce înseamnă activitatea instituțiilor publice de concentrate din subordinea ministerilor, cu diverse probleme s-a confruntat, cu siguranță știe în amănunt aceste probleme. Expertiza și pe politica externă este una foarte bună, pentru că mandatul de la Cotroceni, cele 100 de zile, au fost un succes, spun eu, și pentru noi ca țară și pentru domnia sa ca exponent al administrației prezidențiale. Contează foarte mult asta, contează foarte mult dorința de reforme pe care, sau mă rog, care îl animă pe Ilie Bolojan, și contează și mai mult credibilitatea de care se bucură în rândul românilor. Pentru că în momentul în care ai de luat măsuri, unele dintre ele, clar, vor fi nepopulare. Majoritatea, acum, în această perioadă. Unele pentru că, nu știu, dacă se taie indemnizația de 4.500 de euro de la un membru din Consiliul de administrație la nu știu ce bancă pentru o oră de ședință online pe lună, 20 de oameni, nu cred că este o măsură nepopulară. Din contră. Trăisești că punem și amantele. Da, dar nu cred că este o măsură nepopulară aceea. Dar marea, sau mă rog, multe dintre ele vor fi nepopulare. O să discutăm despre ele, că deja s-au anunțate oficial unele dintre ele, dar până acolo să nu uităm că președintele României are o relație cu Consiliul European, premierul are o relație cu Comisia Europeană. Și iată că prim-ministru vine tocmai acum, într-o perioadă de la Consiliu la Comisie, într-o perioadă în care Comisia trebuie să vină și să ne dea un cartonaj galben, cel puțin. Asta dacă nu suntem deja pregătiți și arătăm un plan de măsuri foarte bine pus la punct. Deci Ilie Bolojan, dumneavoastră susțineți că în momentul de față lasă deoparte cariera politică și îmbracă haina de premier, luând măsurile care trebuie și nu care trebuie auzite de alegători. Nu. Ilie Bolojan este omul care pune pe primul loc țara și pe locul 2 partidul, pune pe primul loc țara și pe locul 2 imaginea sa de politician. Și este tipul de politician, este tipul de om de stat adevărat, care face ceea ce trebuie pentru țară, nu ceea ce trebuie pentru a fi reales. Pentru Ilie Bolojan, faptul că imaginea sa va fi erodată prin guvernarea pe care o va conduce, nu reprezintă un subiect de interes. Nu este genul de om care să se uite tot timpul că, nu știu, măsurile pe care trebuie să le luăm, ce impact au în sondaje. El se uită dacă măsurile respective sunt bune pentru țară și ce impact au în economie. Nu în sondaje. Dar spuneam că este cel mai credibil lider politic de la acest moment. Și contează foarte mult că aceste măsuri, și cu siguranță domnul Ilie Bolojan le va explica pe fiecare în parte și le va explica pe înțelesul oamenilor și cu exemple concrete și prezentându-le un om cu credibilitate ridicată, vor fi mai ușor de acceptat de către români.
Sunteți optimist, domnule deputat? Sunt optimist. Ilie Bolojan a dat un exemplu și l-am dat și eu în nenumărate rânduri. Dacă țara este ca o familie. Dacă eu am 5.000 de lei salariu și lună de lună mai împrumut încă 10% acest deficit bugetar, încă 10%, deci încă 500 de lei de la împrumut de la dumneavoastră, lună de lună, și fac asta ani de zile, la un moment dat, pentru faptul că eu sunt o persoană care prezintă risc în a-și mai returna datoriile, cel care mă împrumută la dobânzi din ce în ce mai mari sau nu mă mai împrumută deloc. Până nu reduceți cheltuielile. Sigur că da. În momentul în care eu nu mai am de unde să mă împrumut sau împrumuturile sunt la dobânzi foarte ridicate sau prea ridicate sau inacceptabile, eu trebuie să revin sub propria plapumă. Deci dacă plapuma mea este de 5.000 de lei pe lună, eu nu mai pot angaja cheltuielile de 5.500, ci trebuie să revin în cei 5.000 cât am eu și trebuie să-mi gândesc foarte clar și metoda prin care să încep să fac economii din cei 5.000 să încep să restitui. A fost foarte plastic, îmi cer scuze, președintele Nicușor Dan ieri în conferința de presă la Cotroceni, când a zis noi comandăm o pizza medie, dar mâncăm o pizza mare. Cam așa e și aici. Adică ai un venit, dar tu mai împrumuți că vrei mai mult, fără să ai de unde să-i dai înapoi. Cred că este mai eficient exemplul cu familia care are un venit de 5.000 și cheltuie mai mult lună de lună împrumutându-se. Vine momentul în care nimeni nu te mai împrumută și trebuie să revii în propriile-ți venituri și vine momentul în care și acele împrumuturi trebuie restituite. La bancă, domnule deputat, când te duci, îți socotește venitul și zice tu ești solvabil doar pentru 60% din venit, adică întotdeauna banca și-a o marjă și mai mare decât atât. Da, așa este. Au criterii de solvabilitate și criterii de suportabilitate a plății unei rate, dar în economie lucrurile sunt un pic mai complicate, evident, că noi aici facem un soi de contabilitate și nu primară. E pe termen scurt, ci pe termen mediu și foarte lung. Pe termen mediu și foarte lung. În economie lucrurile funcționează, aceste datorii pot fi finanțate dintr-o ulterioară creștere economică, dar rămânând cu cheltuielile în interiorul veniturilor proprii. Doamne deputat, de ce s-a ajuns în situația asta în care familia România să cheltuiască mai mult decât produce și cu, să spunem, o paranteză, în sensul că să nu uităm că România în ultimii ani a absorbit și foarte multe fonduri europene, deci a avut un venit mult mai mare față de alte perioade. Și iată că totuși am ajuns ca acest deficit bugetar să crească de la an la an. Da, a crescut. Dacă ne uităm pe site-ul Institutului Național de Statistică, vom vedea evoluția acestei creșteri a deficitului bugetar. Noi nu avem o criză economică la momentul acesta. Noi nu suntem în situația din 2008-2009. Nu este o criză financiară, atunci știți, a fost criza imobiliarilor și crizele suverane plecate din Statele Unite, care ulterior s-au propagat prin mecanismele financiare, macroeconomice și interdependente și a ajuns acea criză și la noi. Și apropo de salarii, doar o completare, în momentul de față salariile din România rivalizează, sunt competitive cu salariile din Uniunea Europeană. Deci nu putem spune că România astăzi nu câștigă. Eu vorbesc de stat, eu nu vorbesc de români, vorbesc de statul acela care consumă mai mult decât încasează. Da, acesta este un alt palier al discuției. Spuneam de faptul că, sau mă rog, întrebarea era de ce s-a ajuns aici. Aici s-a ajuns, părerea mea, din cauza faptului că foarte mulți politicieni, și a spus-o și Ilie Bolojan public, au lansat niște promisiuni ultrapopulare, ca să nu le spun populiste, niște promisiuni pe alocuri deșanțate. Am și avut mai mulți ani de campanie electorală și politicienii care nu sunt în zona de oameni de stat
angajează de regulă cheltuieli sau fac promisiuni care înseamnă angajarea unor cheltuieli nesustenabile uneori. Și așa se ajunge aici, pentru că ulterior o parte din acele promisiuni trebuie puse în practică și nu sunt sustenabile. Și nu sunt sustenabile pe termen termen lung. Vă dau un exemplu? Vă rog. Se vorbește de impozitarea pensiilor cu 10% peste 2500 de lei. Da, ca să înțeleagă cei care sunt la noi și sunt în situații, sau le pot spune părinților, bunicilor, nu e vorba de impozitarea întregii pensii, ci a ceea ce depășește 2500 de lei. Anul trecut, eu spun dintr-o rațiune electorală, PSD prin mâna fostului prim-ministru Ciolacu și mâna actualei încă ministre PSD Bucura Oprescu de la muncă, cu acea recalculare a majorat pensii chiar și cu 2000-2500 de lei. Atenție, eu nu spun că pensiile nu trebuie recalculate. Eu nu spun că pensiile părinților și bunicilor noștri sunt prea mari, evident nu. Dar apropo de socoteală, să vedem cât ne permite punga să facem majorări. S-au majorat și salarii. La fel nu spun că salariile din sectorul bugetar sunt extraordinar de mari. Poate sunt prea mici cele din sectorul privat. Dar, din nou, trebuie să facem niște socoteli. Ei, iată că astăzi se ajunge în situația în care pensiile ar putea fi, că nu putem spune sigur, ar putea fi impozitate cu 10%, astfel încât părinții și bunicii noștri, urmarea unei decizii greșit calculate și clar cu iz electoral a PSD-ului la momentul, susținut și de PNL, că era o guvernare comună, sigur, să ajungem în situația în care astăzi bunicii noștri să câștige cât câștigau înainte, pentru că urmează să fie impozitate. Deci iată o greșeală și economic făcută și cu iz electoral, doar că la momentul respectiv PSD și-a asumat-o, bătea și în PNL, că nu-i măsura voastră, că e a noastră, că noi suntem social-democrați. Legat de impozitarea pensiilor, se impozitau pensiile anul trecut, diferența care depășea 2000 de lei se impozita cu 10%. Deci dacă aveam 2200 de lei, diferența de 200 de lei se impozita cu 10%, exact. Deci 20 de lei din 2200 era corect. Impozitul. A existat un proiect de lege depus de parlamentarii Partidului Național Liberal, prin care să se crească acest prag de la 2000 la 3000 de lei. Proiectul a fost depus în urmă, cred că cu vreo 3 ani. Acest proiect de lege, pentru că în Parlamentul României, acum am învățat și eu că sunt la primul mandat, mecanismele sunt următoarele. Un proiect de lege, după ce adună semnăturile necesare depunerii, merge la biroul permanent îl atribuie pe niște comisii, comisiile sunt avizatoare, raportoare, președinții acelor comisii pot pune sau nu proiectul de lege pe ordinea de zi sau îl pot să-l țină la sertar după caz. Proiectul de lege depus de noi a stat un număr de ani la sertar și a fost scos, din punctul meu de vedere, într-un moment nefericit și s-a crescut pragul de impozitare a diferenței de la 2000 la 3000 de lei, deci pensiile sub 3000 de lei nu mai aveau impozit deloc, iar cele peste 3000, aceeași chestiune de 10% pe diferență. Dar s-a făcut într-un moment în care se făcuse și această recalculare care corect. Este una corectă. Așa e. Pentru că această recalculare s-a făcut ținând pe contributivitate corect. Și pe principiul la muncă egală, pensie egală, pentru că... Dar la pensii speciale nu egal. Deci la muncă egală, pensie specială, egală... discutăm și subiectul acesta. La pensiile pe contributivitate, oamenii care au ieșit la pensie în ani în care punctajul de pensie era cel brut și se mulțea efectiv punctajul cu brut. Valoarea punctului de pensie și rezulta pensia, ulterior, de-a lungul anilor, s-au aplicat acei coeficienți de corecție, care au fost de la an la an cu valori diferite. Ultima dată era coeficientul de corecție de 40%. Bun, dumneavoastră ziceți deci, așa. Eu spun că un pensionar care a ieșit acum 15 ani are pensie 1000 de lei și un pensionar care a ieșit alaltăieri are 1400. Corect, ceea ce era inechitabil. Da. Eu spun și eu ca dumneavoastră că pensiile, și am spus-o adineauri, nu sunt mari. Pensiile au fost recalculate pe o măsură corectă. Și dacă îi să spunem adevărul, de la o inițiativă la fel plecată de la PNL. Dar nu discutăm despre asta. Eu spun că această majorare a avut un iz electoral pentru că a venit într-un context economic nefavorabil acestor majorări. Și iată că acum se revine. Apropo de ce ziceați,
că s-a făcut în momentul în care foarte multe pensii au fost crescute, evident că a crescut și baza de impozitare cu cei 10%. Acum, acest prag de 10% scade de la 3.000, adică se dorește să scadă de la 3.000 la 2.500. E una dintre măsurile negândite, aș spune eu, la momentul respectiv, din punct de vedere economic. Dar e o consecință a altor măsuri, nu de aici, vezi, Doamne, că au pensionarii pensii, atâta s-a dat economia peste cap. Bun. Exclus acest lucru. Chestiunea în sine nu este o certitudine. Nu, e o discuție, o analiză. Cred că la momentul ăsta chiar la mod neoficial. Eu nu am neoficial, auzit... sigur. Cum și cu TVA-ul e neoficial. Sunt socoteli. Sunt calcule făcute așa. Dacă noi creștem TVA-ul cu un punct procentual la 19 la 20, cât facem? Facem 3 miliarde de euro din venituri la bugetul de stat. Da. Dacă, mă rog, punem 10% peste 2500, cât facem? Vreo 300 și ceva de milioane. Și tot așa, dacă majorăm impozitul de la 16 la 19%, mai facem 3 miliarde. Dacă nu știu ce. Văd că e o luptă foarte importantă acum și împotriva, și e foarte bine, dar mă gândesc de ce acum, când s-a schimbat administrația prezidențială și când nu sunt bani, pe tot ce înseamnă evaziune fiscală. Aflu cu stupoare că în București sunt câte 2000 și ceva de firme la aceeași adresă cu evaziune fiscală de 10 de milioane de euro. Da, e un flagel ăsta și e un flagel dintotdeauna și cred eu că instituțiile statului nu au fost suficient de atente sau suficient de abile pentru combaterea acestui fenomen care înseamnă 10 de miliarde de euro pe an și mai mult decât atât, că astăzi am avut o întâlnire cu seniorii Partidului Național Liberal, avem aici la Neamț organizat un birou politic național al tuturor filialelor de seniori PNL din țară și foarte corect ridica o colegă care este și antreprenor și ridica o problemă cu faptul că se discută despre evaziune fiscală și pentru ea evaziunea asta fiscală sau această temă sau această teză automat presupune controale pentru ea. Nu este vorba despre așa ceva. Ea face confecții, colega respectivă, dumneaei, și problema ei era legată de această concurență neloială, aceste produse care vin fără să fie, trec granița nu știm cum și ajung să fie vândute la un preț de dumping raportat la prețul Turcia, de producție China, al ei. Despre asta e vorba. Și este o concurență neloială care îi generează profunde de servicii și o funcționare nu în parametri corecți ai firmei în condiții în care sale. dumneavoastră este dintre cei care susțin economia și nu cei care fac import de haine contrafăcute. Și atunci eu cred că trebuie să luptăm cu evaziunea fiscală sau cu marea evaziune fiscală, pentru că dacă vreți să ne uităm și pe ce înseamnă fructe, legume, sunt niște... Am văzut niște exemple în portul Constanța în urmă cu câteva luni, da? Sunt, am văzut cu toții. Sunt niște chestiuni care destabilizează economia, sunt niște chestiuni care trebuie combătute cu toate mijloacele. Nicu și atunci Dan, ca eu salut decizia de a implica inclusiv structurile de forță. În CSAT. Sigur că da. Nicu Dan, de la Cotroceni, a și spus că e clar, trebuie să înceapă după așezarea guvernului și luarea acestor măsuri. El a spus sub o altă formă că se va uita cu ochii către justiție însemnând către combaterea evaziunii fiscale la nivelul cel mai înalt. Este pregătită Ilie Bolojan ca prim-ministru să răspundă afirmativ la o astfel de solicitare, având în vedere că în subordinea guvernului este și ANAF-ul, în subordinea guvernului sunt și alte instituții de control, poliție. De partea cealaltă, președintele are, să zicem, formula CSAT-ului cu șefii serviciilor secrete, cu tot ce înseamnă parchete, pentru că numirile la parchete vin tot de acolo. Dar e pregătit Ilie Bolojan să înceapă o luptă și pe acest palier care este nu anevoios, este chiar periculos, aș putea spune. Cu siguranță, da. Ilie Bolojan este omul care va face ceea ce trebuie făcut, inclusiv pentru combaterea acestui fenomen extrem de grav sau la un nivel de neacceptat. Evaziunea fiscală este peste tot în lume, acest fenomen, dar există această economie gri sau economie neagră
în, nu știu, cifre care înseamnă poate cu o singură sau, cum să spun, să mă fac înțeles, sub 5% din economia reală. Dar nu 30 ca în România. La 30, lucrurile sunt extrem de grave și trebuie combătute cu toate mijloacele, pentru că este vorba despre economia României și este vorba despre oamenii corecți care își plătesc taxele. Deci dumneavoastră vă referiți nu la cel care vinde o pâine și poate nu dă bon, că din ce rămâne lui la daosul ăla poate își ține familia din ce vinde buticarul de colț. Noi ne referim la marea evaziune fiscală. Și aici sunt domeniile în care le-am spomenit. Buticarul de colț nu dă bon ca să supraviețuiască. Mare evaziune fiscală este făcută, sau mă rog, pionierii, antreprenorii din spatele, antreprenori între ghilimele, artizanii mari evaziuni fiscale au realizat aceste mecanisme pentru îmbogățire, nu pentru supraviețuire. Buticarul de colț face acest lucru de multe ori forțat, pentru că altfel n-ar supraviețui, dar nu este corect din punctul meu de vedere și cu siguranță al marii majorități a românilor, nu este corect să ne gândim la noi biruri puse pe buni platnici și cei care eludează legea, care își bat joc efectiv de restul românilor, să fie lăsați în pace. Eu cred că trebuie, repet, cu toate mijloacele, fenomenul marii evaziuni fiscale combătut. Și în momentul acela, poate că statul român își va permite o relaxare a taxării și impozitării, astfel încât nimeni să nu mai fie tentat să nu mai dea bon, respectiv buticarul din colț. Cred că trebuie să luptăm pe acest flagel. Dar România nu este într-o criză economică, am început această idee, nu este într-o criză financiară, este într-o criză bugetară. Această criză bugetară înseamnă că noi cheltuim mai mult decât ne permitem și trebuie fie să reducem cheltuielile, fie să majorăm taxele, fie un mix al celor două măsuri. Nu creștem taxele foarte mult? Spunea că nu trebuie să spună Comisia Europeană, spunea Consiliul Fiscal de la noi. Spunea am văzut pe Dăianu. Sigur. Și a spus, dom'le, nu e de ajuns doar să el așa tăiem cheltuielile, pentru că noi în momentul ăsta avem un deficit de aproape 10%, 10% să rotunjim. Acest deficit în proporție covârșitoare, undeva între 60 și 70%, se duce în plata salariilor și pensiilor. Ori, ca să te gândești să reglezi deficitul din tăieri, ar însemna să tai de acolo. Salarii și pensii. Nu poți să faci asta. Nu poți totodată să tai investiții. Nu poți să tai banii alocați unităților administrative teritoriale pentru cofinanțarea proiectelor europene și absorbțiilor banilor europeni. Deci trebuie să ne uităm foarte atent la tot ce se poate tăia, tot ce înseamnă risipa banului public și eu sunt ferm convins că Ilie Bolojan va lua entitate cu entitate, regie autonomă cu regie autonomă, societate comercială. A și dat un exemplu în județ cu Atopu prima dată și apoi cu 12 instituții în subordinea Ministerul Agriculturii, 12 în fiecare județ în subordinea Direcției Agricole. Sunt foarte multe, cu siguranță. Nici eu nu le știu, nici dumneavoastră, oricât de bine informați sau cât de bine ancorați suntem noi în mediul politic, nu le știm. Trebuie să tăiem și să explicăm oamenilor de ce am tăiat ceea ce am tăiat, din cheltuirea, din risipă, și ulterior să ne uităm la alte măsuri prin care acest deficit să-l reglăm. Legat de pensii, impozitarea, mărirea pragului de impozitare de la 2 la 3.000 de lei acum câțiva ani era o măsură foarte bună, este foarte bună și acum din punct de vedere numeric, dacă doriți, dar suprapunând măsura aceea cu măsura recalculării pe principiul la muncă egală, pensie egală în același moment și suprapunând-o cu legea care obliga la data de 1 ianuarie să indexezi cu rata inflației pensiile, în condițiile în care s-a făcut lucrul ăsta înainte de alegerile prezidențiale de anul trecut. 13,8%. Sigur că da, și au fost cu greu, s-au strâns banii pentru plata pensiilor pe trimestru 4. Din nou pe datorie. Din nou pe datorie. Și atunci, ce spuneam, oameni politici animați exclusiv de câștigarea alegerilor, nu au făcut ceea ce trebuie pentru țară, au făcut ceea ce trebuie pentru a fi realeși, fără să-și dea seama că aceste măsuri li se vor întoarce ca un bumerang.
Mie mi-a plăcut că tot acest podcast ați vorbit de Ilie Bolojan cu o certitudine, cum să spun, foarte puternică de prim-ministru și probabil și de președinte viitor al Partidului Național Liberal. Cu siguranță este omul potrivit la locul potrivit și în acest fotoliu. Eu sunt ferm convins că Ilie Bolojan este premierul de care are nevoie țara, nu partidele politice, nu discutăm despre un partid sau altul, discutăm acum despre redresarea situației familiei noastre România, despre o transparență și o onestitate și o creștere a acestor parametri în ochii românilor vis-a-vis de ce înseamnă clasă politică, pentru că dacă nu facem asta, și sunt ferm convins că și colegii de la celelalte partide politice pro-democratice, ca să nu spunem pro-europene, pro-occidentale, dar pro-democratice, înțeleg momentul cheie în care ne aflăm și dacă ne jucăm de-a reformele sau ne jucăm de-a guvernarea sau ne jucăm noi pe mize mici Și cine îi personale, plătește poliță și cui și eventual ne mai gândim că să mai stăm noi acum, că după aia vom vedea, cred că vom asista la lucruri total neplăcute din 2028. Și cu niște consecințe mult mai greu de reparat. Mulțumesc frumos, Adrian Ciobanu, pentru prezența la acest podcast, deputat din partea Partidului Național Liberal și președinte al organizației PNL Piatra Neamț. Ce va fi, va fi. Important este din nou că trebuie să fim cu toții solidari, dar nu unii mai puțin și alții mai mult, nu unii în continuare într-o zonă extrem de neagră, nu gri și cu sute de milioane de euro câștigate în combinăgel de așa. Eu mi-aduc aminte de exemplul inspectorului de la ANAF de la București, care zicea așa pe niște convorbiri pe care a fost prins de autorități, că decât să ia el un salariu de merit, mai bine ia el 10% din șpagă, că e mult mai mult decât acest salariu de merit. Dar eu mă întreb, de ce totuși un bugetar trebuie să ia un salariu de merit? Adică el nu-i plătit odată ca să facă niște lucruri, mai trebuie să-i dăm salariu de merit, trebuie să-i dăm primă de nu știu ce. Îi dăm un salariu, din asta trăiește. Eu nu văd niciun... Sau privatul, da, poate să facă el ce vrea, poate să dea al 14-lea salariu. Dar când vorbim de angajați la stat, iată unde se ajunge. Adică salariul nu mai e bun, salariul de merit e mult mai puțin, șpaga e mult mai bună, na? Până nu fac eu 1.000.000 de euro, zicea individul ăla, nu mă las. Uite că nu l-au lăsat autoritățile. Așadar, solidaritate, dar pe principiul fabulelor, nu unul mai puțin și altul mai mult, da? O vedea ce s-a întâmplat în România asta a noastră, oricum nu vin vremuri bune, important este să înțelegem de ce și cum și mai spun eu ceva, important este să înțelegem cât de aproape am fost, nu de marginea prăpastiei, ci de gaura prăpastiei. Totuși să gândim pozitiv și împreună le vom duce pe toate. Mulțumesc frumos încă o dată, Adrian Ciobanu. Mulțumesc și eu, mulțumesc foarte mult. Da, ne revedem curând aici la News Alert Podcast Studio. Toate bune, la revedere!